Salut! Bine ai venit pe canalul meu! Astăzi vreau să vorbim puțin într-un video un pic mai lung despre autenticitatea Bibliei și autenticitatea Coranului. Așadar, pentru că am fost cândva creștin, ca și tine probabil cel care mă urmărești, și ulterior am devenit musulman, am cunoștințe despre ambele părți. Am citit de asemenea și Biblia, am citit și Coranul. Le am pe ambele în casă și pe ambele le respect la fel de mult, chiar dacă eu acum urmez islamul. Am în față Biblia, o Biblie normală, probabil ca orice altă Biblie pe care o aveți și voi în casă. Și aș vrea să vă atrag puțin atenția la începutul Bibliei, care este cuvânt înainte, așa se numește pagina. Și aș vrea să punctez câteva lucruri, nu am să citesc totul, însă asta rămâne o temă pentru voi, ca să citiți voi și să cercetați. Eu doar am să vă punctez anumite lucruri care sunt spuse și scrise aici. Precum, citez: sfârșitul secolului al XVIII-lea aduce în prim plan o lipsă acută de Biblii, întrucât exemplarele tipărite la București în 1688 au fost insuficiente pentru nevoile preoților și ale credincioșilor români, iar unele s-au deteriorat ori au dispărut din diverse motive. Întrebare: care motive? De data aceasta, însă, centrul de interes pentru o nouă traducere a Sfintei Scripturi se mută la Ardeal, unde Samuel Micu Clain, reprezentant de seama al școlii ardelene, a luat asupra sa responsabilitatea de a realiza o nouă traducere a Bibliei. Mai mult, scrie că învățatul Ieromona nu a făcut însă o nouă traducere, ci mai mult, în ghilimele, între ghilimele scrie, a îndreptat graiul Bibliei din 1688 și a corectat după Septuaginta, după Vulgata și alte versiuni străine, doar ceea ce a socotit că nu redă destul de bine ideile din textul original. Nu cred că trebuie să vă traduc ceea ce scrie aici. Cu toții putem citi și înțelege după propria minte. Corect? Bun, să trecem mai departe. Mai departe, la un moment dat scrie așa: limba Bibliei nu este făcută, ci luată din gura poporului. Luată din gura poporului. Cum? Cum s-a luat din gura poporului? Aș vrea să îmi scrieți voi în comentarii, căci poate nu înțeleg sau poate nu am cunoștințe despre aceste subiecte suficiente, așa, dar dacă sunteți învățați printre oamenii care mă urmăriți și îmi puteți da mai multe explicații, aș fi recunoscătoare. Mai jos, undeva mai jos, în josul paginii, scrie așa: iar în unele cazuri sunt făcute în așa manieră încât să sprijine teze străine ortodoxiei. Care teze străine, aș vrea să știu? Acum, am să vă spun ceva despre Coran. Ca să nu spun eu de la mine, am să citez din Coran câteva chestii, câteva lucruri importante. Spune așa, la un moment dat în Coran, în păstrarea Coranului și provocarea sa literară, ne scrie: nu există nicio altă carte laică sau religioasă care să fie învățată pe de rost de atâția oameni precum Coranul. Ipotetic vorbind, dacă ar fi să pierdem toate cărțile din lume, de exemplu dacă le-am arunca în mare, singura carte pe care am putea o recupera cuvânt cu cuvânt ar fi Coranul. În mod uimitor, aceasta s-ar putea recupera în mod simultan în fiecare țară de pe pământ în 24 de ore. Asta pentru că se practică memorarea Coranului. El este, în primul rând, în forma lui originală, în limba arabă, iar în familiile musulmane se practică memorarea Coranului cuvânt cu cuvânt. Așa se prezervă și se menține autenticitatea Coranului
indiferent de ce ar fi să fie pe lumea asta, de s-ar arde toate cărțile, așa cum spune și aici, dacă le-am arunca în mare, de exemplu. Mai departe, scrie în felul acesta despre istoria Coranului. Pentru a proteja compilația de greșeli, comitetul a acceptat numai materialul ce a fost scris doar în prezența profetului, pace și binecuvântarea lui Allah fie asupra sa, însuși, care putea fi verificat de cel puțin 2 martori de încredere ce l-au auzit pe profet, recitând versetele în cauză. Așa a fost scris Coranul. Și asta pentru că în vremurile în care Coranul a fost revelat, vremuri de război, vremuri de introducere a islamului, unde foarte mulți musulmani au murit și au fost persecutați, se practica memorarea Coranului și transmis din memorie, cuvânt cu cuvânt. La fel, în toate familiile. Era ciudat și imposibil să găsești pe undeva o familie care să nu știe învățătura cuvânt cu cuvânt sau o familie care să difere în cuvinte sau în propoziții sau în ceea ce a fost revelat. Iar pentru că persecuția era în mare amploare și oamenii care știau cuvânt cu cuvânt se temeau că vor fi persecutați și s-ar pierde cumva, dacă toți ar fi eliminați, s-ar pierde cumva învățătura, ei au decis să facă înscris ca să rămână pe viitor și cât mai mulți oameni să-l învețe. Dacă sunteți interesați să aflați mai multe sau vreți o copie a Coranului pentru dumneavoastră, pentru studiere, îl puteți găsi pe www.coranproject.org. Acolo găsiți multe informații și multe materiale cu privire la învățăturile din islam, la profet, la istoria Coranului, la Coran. Și găsiți Coranul și în limba engleză, și în limba arabă, și în limba română. Mulțumim celor care au făcut lucrul acesta posibil, căci cel în limba română este cel primul pe care și eu l-am citit. Urmând apoi limba engleză și ușor, ușor ne mutăm către limba arabă pentru a descoperi mai în amănunt și cuvânt cu cuvânt în limba arabă ceea ce a fost scris și lăsat pentru noi. De asemenea, vi-l recomand pentru a citi cu ochii dumneavoastră despre istoria și despre cum este prezervat și cum este menținut în original și despre cum nimeni nu poate să schimbe un cuvânt în el, căci nu este permis, nimeni nu va permite treaba asta. Nu va exista o persoană care să vină să spună altceva când milioane de oameni musulmani știu cuvânt cu cuvânt Coranul. Disclaimer, cuvânt la sfârșit. Vă rog, nu aruncați cu pietre, căci nu am făcut acest video ca să vă chem la islam sau să arunc la gunoi autenticitatea Bibliei. Nici de cum. Sunt doar chestii pe care eu le-am observat și care mi-au prins bine să vi le spun și dumneavoastră. De ce? Pentru că simt nevoia, dacă eu am un mesaj în sufletul meu, iar eu cred că este bine, simt nevoia să-l dau mai departe. Asta cred că o facem fiecare în felul nostru propriu, știți, când spunem mai departe un cuvânt despre Dumnezeu, când învățăm pe cineva o rugăciune, este bine, așa eu cred că este bine. Să vorbim și să dăm mai departe învățăturile noastre, sunteți liberi de la Dumnezeu să învățați și să luați din ceea ce auziți și vedeți ce doriți dumneavoastră. Nu este nimeni obligat să accepte mesajul meu, nu este nimeni obligat să accepte islamul, nu este nimeni obligat să facă nimic. Și ca un reminder, ca o amintire despre canalul meu, canalul este pur informativ.
chiar dacă sunteți de acord sau nu sunteți de acord cu informațiile pe care eu le prezint, îmi puteți semnala în comentarii, putem discuta mai multe, vă pot face materiale viitoare pe teme pe care dumneavoastră nu le înțelegeți sau despre care ați vrea să știți mai mult, însă v-aș ruga să fiți respectoși și politicoși, căci așa e frumos. De orice religie ai fi pe lumea asta, este frumos să fii respectos și este bine să fii respectos în fața lui Dumnezeu. Toți suntem oameni, și cel de colo și cel de colo, toți suntem oameni la final. Ceea ce credem și ce este în interiorul nostru este între noi și Dumnezeu. Așadar, dacă ai urmărit acest video, îți mulțumesc. Dacă vrei să afli mai multe, știm povestea, un like, un comentariu, un subscribe, ce vreți noastră și cum considerați. Este pentru susținerea canalului și m-ar ajuta doar ca să ajung mai departe și cât mai mulți oameni să audă mesajul meu. Mulțumesc încă o dată, să aveți o zi minunată! Pace!